Mă numesc Ionela Marin, sunt conservator în cadrul muzeului, sunt gestionar pe colecțiile de lepidoptere, lucrez de 25 de ani. Prima întrebare când am fost angajată a fost dacă am răbdare. Este o meserie migăloasă, în același timp este și foarte frumoasă. Este o meserie care îmi place, o fac cu pasiune. La început, da, când am început să prepar la fluturi, am încercat și alte orchide, alte insecte. Toate mi s-au părut unele mai puțin grele, dar la fluturi mi-a plăcut în special, poate m-a atras coloritul lor. Da, la început mi-a fost într-adevăr greu până m-am obișnuit, dar acum mi se pare ceva foarte ușor, foarte simplu. Chiar nu regret, îmi place foarte mult ceea ce fac. De când am terminat liceul, a fost prima mea meserie. Un fluture, ca să poată ajunge în colecțiile muzeului, să poată fi expus, trebuie să parcurgă câțiva pași. Avem nevoie de câteva obiecte, ustensile cu care îi pregătim. Mă numesc Mariana Cheibașu, sunt conservator, gestionar al colecției de lepidoptere. Da, practic această meserie de aproximativ 20 de ani. Consider că această meserie solicită și răbdare și multă migală, dar la sfârșit îți dă o mulțumire că ai realizat un lucru frumos. Când vezi pe urmă insectele expuse undeva într-o vitrină și ai ajutat la prepararea lor. Pentru a păstra în condiții bune, un fluture trebuie preparat, asta însemnând etalarea aripilor, antenelor, care se efectuează cu ajutorul acelor entomologice și acelor perlă cu care sunt fixate foițele din calc pânzat, de obicei se folosește. În prealabil, înainte de a fi preparați, fluturii se umezesc într-un cristalizor cu nisip, peste care am pus apă și un filtru de hârtie. Se ține peste noapte, iar a doua zi sunt umezi și pot fi întinși fără probleme. Se folosesc ace entomologice de diverse mărimi în funcție de abdomenul insectei. La fluturi folosim de la 3 de 0 până spre 1. Deci luăm fluturele din cristalizorul unde s-au umezit și o să introducem un act entomologic în torace. Așa. Întâi introducem un ac în torace, ac care va rămâne și după ce îndepărtăm acele și folia și punem pe etalon. Fixăm două benzi pe marginea aripilor ca să le putem etala. Așezăm aripile cumva perpendicular pe abdomen, linia.
Da, uneori se mai pot rupe aripile, deși noi încercăm să le etalăm cu trăgând ușor printre nervațiunile aripii, uneori sunt prea sensibile și se rup. Sau dacă nu sunt uscați, umeziți suficient, se pot rupe. Am aplicat folii pe ambele aripi care au rolul de a le ține întinse până să se usuce în forma asta. Procedăm la fel și cu antenele să vină paralel pe aripă, cu acele încrucișate. Cam așa rămâne până vreo săptămână până se usucă, îl putem scoate. Deci acum au stat 5 zile și le scoatem, le îndepărtăm folia și acele. Nu va rămâne decât acul din partea de sus a abdomenului. Este puțin, îi lipsesc de puțin rupt, este preparat de copii. Și va fi pus în cutia de colecții.